Bun venit! Astăzi ne uităm peste niște materiale destul de interesante despre stilurile de atașament. Ne concentrăm mai ales pe cel anxios și pe cel evitant. Și vrem să înțelegem pe scurt cum apar ele și cum ne afectează relațiile. Și din ce am citit, punctul de plecare e fascinant, adică experiențele din copilărie cu părinții, cu figurile astea de autoritate, par să lase o amprentă foarte puternică, nu? Pe cum ne atașăm mai târziu. Hai să explorăm puțin asta. Întocmai. Păi exact asta sugerează și textele astea. Că tiparele respective, ele funcționează ca un fel de șablon, unul inconștient, modul în care ne-am simțit atunci, văzuți, sprijiniți sau poate nesusținuți, devine cumva o hartă internă pentru relațiile de la maturitate. Ok. Hai să începem cu atașamentul anxios. Ce detalii specifice găsim în surse despre cum se formează el? Păi uite, din ce am citit, pare să fie legat de o copilărie unde sprijinul ăsta, de la părinți, să zicem, a fost simțit ca fiind inconstant. Inconstant, adică? Adică, persoana a simțit că cei pe care se baza nu erau mereu acolo pentru ea, emoțional vorbind, știi? Uneori erau aproape, alteori distanți. Și lipsa asta de predictibilitate, ei bine, pare că ea a cultivat o stare de nesiguranță. Una fundamentală. Înțeleg. Și nesiguranța asta, cum se traduce ea în convingere? Am văzut în texte niște exemple destul de dure. Da, exact. Textele exemplifică prin credințe de genul nu sunt, de fapt, în siguranță. Sau oamenii importanți pot pleca oricând. Sau chiar, uite, momentele bune, fericirea, nu durează. Și evident, genul ăsta de idei pot sabota destul de serios încrederea într-o relație. Clar, foarte clar. Acum, hai să ne uităm și la cealaltă față a monedei, menționată și ea, stilul evitant. Aici pare că contextul e diferit, dar dificultățile sunt și ele prezente. Exact, stilul evitant. Din ce reiese din analiză, pare să vină dintr-o copilărie unde copilul a simțit cumva că trebuie să se bazeze mai mult pe sine. Sursele indică o posibilă invalidare a nevoilor emoționale sau poate o presiune, știi? Să devină independent prea devreme. Și atunci nu mai așteaptă sprijin de la alții. Corect. Nu mai așteaptă, poate nici nu mai cere. Ceea ce, paradoxal, duce la alt set de convingeri. La fel de limitative, dar altfel. În texte găsim idei ca nu mă pot baza pe ceilalți sau trebuie să mă descurc singur, orice ar fi, și apropierea e periculoasă sau sufocantă. Dar autosuficiența asta forțată nu e de fapt tot o vulnerabilitate mascată? Ce spun sursele despre costul emoțional? E o observație foarte bună. Textele nu detaliază neapărat costul în termeni exacti, dar sugerează că independența asta rigidă vine la pachet cu dificultăți mari în a crea și a menține intimitate autentică. Adică închiderea asta emoțională, chiar dacă inițial protejează, devine pe termen lung o barieră în calea conexiunii reale. Da, și aici mi se pare că devine foarte interesant. Materialele aduc și o notă de speranță. Vorbesc despre neuroplasticitate. Da, și ăsta e un punct cheie, subliniat în ce am citit. Deși tiparele astea apar așa, adânc înrădăcinate, poate chiar definitive, că s-au format de vreme, creierul nostru are de fapt capacitatea asta uimitoare de a crea noi căi, noi trasee neuronale. Deci nu suntem condamnați la stilul inițial. Deci se poate schimba? Se poate schimba. Sursele indică destul de clar că procesul ăsta conștient de a identifica și, ulterior, de a vindeca cele convingeri limitative din copilărie. Ăsta e mecanismul biologic care permite transformarea spre un atașament mai sigur. Mai securizant. Îmi place mult metafora aia folosită într-unul din texte. Cea cu trandafirul cu spini. Chiar. Surprinde vizual cum ambele extreme pot înțepa, nu? Într-o relație. Exact, e foarte vizuală. Ilustrează cum stilul anxios, cu nevoia intensă de reasigurare, știi? Oare mă mai iubește? Ce-am făcut greșit?
poate cumva să agațe și să sufoce partenerul, să-l facă să se retragă de la spinii ăștia mentali. Iar celălalt? Iar celălalt, evitantul, prin tendința de a se închide, de a se distanța la primul semn de dificultate sau vulnerabilitate, înțeapă pe oricine încearcă să se apropie prea mult. Deci, ambele mecanisme, deși par opuse, compromit intimitatea, până la urmă. Și concluzia spre care par să tindă toate textele astea e importanța crucială a auto-observării. Ce înseamnă asta mai concret? Păi, în esență, indiferent de tendința care predomină anxioasă sau evitantă, pasul fundamental, așa cum reiese din ce am citit, este să devenim un fel de martori ai propriilor reacții interne. Să observăm ce gânduri, ce emoții, ce impulsuri apar, mai ales în situații tensionate, în relații. Doar să observăm, fără să judecăm. Exact. Observare cât mai neutră. Ăsta e primul pas, ca să înțelegem ce anume din tiparul nostru are nevoie de atenție și poate de transformare. Deci am parcurs cumva drumul ăsta, de la origini, din copilărie, la cum se manifestă stilurile astea, anxios și evitant, cu capcanele lor, dar am ajuns și la potențialul ăsta de schimbare, prin neuroplasticitate, prin conștientizare. Cred eu, importantă. Pentru o reflecție personală. Și anume, în ce măsură simplul act de a deveni un observator mai atent și poate mai puțin critic al propriilor noastre furtuni interioare, chiar înainte de a încerca activ să reparăm ceva, în ce măsură doar observarea asta ar putea în sine să schimbe fundamental dinamica interacțiunilor noastre.